Luăm așa căpșuni înghețate. Punem o parte aici, nu facem mult pentru că ține doar o săptămână. Să zicem, adăugăm un pic de apă, nu multă. Și punem capacul, lăsăm să se încălzească și să înceapă a fierbe. Desigur, să stopească la felul căpșunile. După ce am presat căpșunile cu chestia asta, luăm îndulcitor de zahăr, înlocuitor de zahăr și punem după gust. Puteți spuneți că doriți. Eu pun, după care o să gust și dacă mai ai nevoie o să mai adaug. O să adaug în dulceață așa ceva agar-agar se numește, o gelatină din alge la o lingură. Aici e cam 1 litru de lichid. Dar puteți să nu adăugați nimic sau să umflați un pic de gelatină normală și să adăugați. Deci nu este obligatoriu, dar ca să fie un pic mai grosuț, eu adaug când și cum. Deci dulceața mea este finalizată. O să o pun la rece și ea o să mai întărească un pic, dar puteți să o lăsați și așa, după cum am spus.